dimineața! Bună dimineața! După lecția de istorie din Polonia, vă luăm cu noi să explorăm o nouă țară și anume Cehia. Ne îndreptăm acum spre capitala Praga, care ne așteaptă să o vizităm. ...203 km până în Praga. Bună dimineața! Bună dimineața! Am ajuns după un drum lung și obositor, printre multe tiruri, am ajuns în Praga aseară și a fost un pic cam complicat până ne-am cazat. În dimineața asta suntem pregătiți ca să pornim să vizităm orașul Praga. Va fi o vizită de o zi și avem pe listă câteva obiective interesante pe care vrem să vi le arătăm și vouă. Ne vedem pe drum. Aceasta este priveliștea de la noi de pe balcon. Suntem cazați la etajul 7. Cred că este un rooftop. Aici au fost blocurile și de aici avem priveliște asupra orașului. Aceasta este priveliștea de la noi din cameră. Avem geamuri mari. E o cazare foarte drăguță și foarte modernă. Și am ajuns sus, pe deal, la cetatea din Praga și acum mergem să intrăm în cetate, să vedem ce ne oferă. Să vedem dacă trebuie plătit bilet de intrare să intre în curtea cetății. În curtea cetății nu cred că trebuie să plătești, dar sunt câteva Muzee. catedrala, acolo se plătește. Aici în stânga avem un muzeu. Începem din dreapta, să vedem ce e acolo. Începem Intrăm din peste dreapta. tot unde se poate. Este Muzeul Național al Jucăriilor. Putem continua, nu? Da. Noi continuăm drumul mai departe. În față se vede o catedrală. Nu-i catedrală, e o biserică. Și am ajuns pe platou. Și în față avem catedrala în stil gotic, Sfântul Vitius. Este foarte mare. Și pare să fie o biserică. Hai că acolo este o tablă și scrie. Hai să vedem. Este Bazilica Sfântul George. Și se intră cu bilet de intrare plătit. Noi o să vizităm vreodată ce se poate
Și am ajuns în fața catedralei la intrare. Nici nu sunt așa de mulți pe cât credeam că o să fie. E impresionantă, e absolut superbă, imensă. A intrat Renata să vadă dacă se pot cumpăra bilete să intrăm în biserică. Așteptăm verdictul. Și aici avem o cutie poștală interesantă. Și aici, lângă biserică, e un platou mare. Lângă catedrală, nu biserică. Suntem într-o piață mare, în jurul catedralei. Clădiri impozante, foarte frumoase, dar catedrala mă lasă fără cuvinte. Este impresionantă, superbă, mare, imensă. Acolo avem fotograful de serviciu. Și aici suntem pe platou și am uitat să vă zic, 200 de coroane este biletul ca să urci în turnă. Și acum trecem într-o altă piață. Am ieșit din piața cu Catedrala Sfântul Vitius și ajungem în altă piață. La fel de mare și plină de clădiri frumoase. O fântână aici unde se aruncă bani de obicei, dar acum este închis. Cine știe, dacă mai e obiceiul, aici o fântână arteziană care acum nu funcționează. Și O curte imensă. clădirea asta rotundă, nu știu ce e, hai să vedem. Ce să fie o clădire rotundă? Bine. Nu știu, nu scrie. Sfântul Petru are statuia aici, deci aparține ceva de biserică. Am prins undeva schimbarea găzii, mai întâi plecau, fugeam după ei să-i vedem, dar acum am prins altă gardă. Dincolo ieșau și ăștia intrau. Cred că în față e schimbarea gărzii, dar noi am prins înăuntru, în curte.
Mergem în grădini. Da, spre grădini mergem, cred că. Noroc că s-a încălzit, e plăcut afară. Nu-i frig, ca și în Polonia. E frumos aici. Dar vara cred că e și mai frumos. Aici e o cafenea. Aici e verdeața ce înconjoară cetatea. Să vedem ce e și aici după clădire. Niște scări, cineva cobora mai înainte. Aici, intrarea aceasta e făcut frumos. La intrarea asta. În cetate. Și pe acolo este podul. Ar trebui să vedem intrarea din față. Hai până acolo. Un alt unghi al catedralei. Aici avem imaginea de ansamblu a castelului din Praga. Noi am intrat pe aici, am mers așa roată și după aceea am continuat drumul pe aici. Aici e ieșirea, la numărul 4. Și palatul vechi. 4번 4번째? 약간 이런 느낌? 아니야, 1, 2, 3, 4 그거야? 응. 그래? 응. 어제도 그 아, 1, 2, 3, 4 그러네. 그런 거 있잖아. 일단 들어가. 잠깐만. 그 이게 성당이네. Și cum am ieșit de acolo din curtea interioară a palatului, 저거 4번이다. X야. aici în față avem un platou mare, o piațetă. 8번. X 앞에 있네. 여기 들어가면 두 번. O să avem de aici un viewpoint. Dar încă mai sunt locuri de vizitat pe aici. Hai să mergem mai sus. Să fim cât mai sus, nu? Da, să vezi cât mai sus. No, e aici o clădire mare. Hai să vedem. Mergem și mai sus. Cred că nu e idee bună. Cred că de mai de jos era mai bine. No, în fine, vedem ceva de aici. E foarte mare orașul. Avem un felinar realizat pe o statuie. Este iluminat public. Aia da. Și clădirea de îndepărtare care am văzut-o mai înainte. Cred că aici este o altă intrare a cetății. Da, Până acum sunt 3 intrări pe care am venit, pe lateral unde intră mașinile și asta, și asta, da. pe care le-am văzut noi. Îs 3, așa am văzut și pe hartă.
Să ne continuăm drumul mai departe. Aici Suntem în față. într-o piață, dar n-am reținut numele. Am citit acum Martinitski, piața Martinitski. Aia da. Uite, acolo avem o limuzină veche decapotabilă. Aici un grup statuar. Intrăm și aici? Vreau să arunc o privire. E Noi să palatul, aruncăm. e frumoasă arhitectura, excelent. Și acum coborâm pe străduțe din acestea cu multe scări, ca într-o veritabilă cetate și vrem să mergem spre podul Carol. Parcă am fi în Sighișoara. De fapt, și acolo este cetate medievală și aici. Fiecare are farmecul lui și Sighișoara are farmecul lui. Și cetatea asta Aici e mult mai mare cetatea. e mult mai mare, dar nu e locuită, ca și în Sighișoara. În Sighișoara e locuită. Aici sunt biserici, consulate, parcă am văzut, și cafenele. Da. Da, dar tot sunt străduțele astea. Da, e frumos, nu se compară una cu alta, dar amândouă sunt cetăți medievale. Am înțeles ceva de pe tăbliile lor, în scrisul lor. Și cred că ăsta e drumul spre pod. De acolo am fost mai întâi unde am văzut priveliștea orașului și cred Da, că drumul exact. acesta coboară spre Pod. pod. După ce trecem podul, ar trebui să ajungem în orașul vechi, dar mie mi se pare, nu, în centrul vechi, dar mie mi se pare că ăsta e centrul vechi. Nu știu exact. Asta e drumul ce duce la cetate. Asta e cetatea, acolo dincolo cred că e centrul vechi. Nu e cetatea, centrul vechi, sunt două locuri separate. Sunt frumoase străduțele, toate casele sunt renoite, Sunt toate clădiri vechi. numai s-au- clădiri vechi. Da, care s-au păstrat foarte bine. Sau poate noi suntem cazați în centrul, zona veche a orașului. Pentru că am venit pe jos de la cazare până la castel, 2 km distanța. N-am făcut mult. Da, am traversat centrul, nu centrul vechi, ci centrul lângă adevărat al centrul vechi. orașului, unde am întâlnit o grămadă de clădiri. Dar acum o să traversăm din nou la întoarcere. O să traversăm centrul și o să vă arătăm de acolo. Sunt interesante felinarele astea de iluminat public. Da, tot orașul e cu felinare din astea. Pe stil vechi, dar cu LED-uri. Din apartament se vede frumos orașul seara. Wow, excelent! Drumurile astea pietruite. Ați sub gleznele.
Hai un pic în dreapta să vedem acolo în jos ce e. Alte scări. Dar nu coborâm. Peste tot. În orice direcție te-ai uita, îs drumuri din astea. Și uite aici, Museum Numai o of secundă. Alchemists. Care de unde am venit? Și unde? Aici scrie Museum of Alchemists and Alchemical Lab Pub. Interesant. E o viață intensă. Da, sunt mulți turiști. Uite aici și-a pus ca să nu o piardă. Eu mă gândesc că ar trebui să vii pe trotuar. E foarte greu cu parcarea aici în Praga. Majoritatea parcărilor care sunt vopsite pe stradă cu albastru sunt a rezidenților, nu ai voie să parchezi. Cele albe sunt parcări publice, dar sunt foarte puține, 10% dacă sunt. Niciodată nu găsești niciuna liberă. Cel mai ușor poți parca la Park and Ride sau să ai la cazare parcare. Dar problema asta cu parcările în toate orașele mari. E nu numai aici. Și pe străzi se pot parca numai intervale orare, nu toată ziua sau 24 de ore. Uite, am ajuns la Ambasada României. Chiar lângă el am trecut. Uite aici. Uite, Ambasada României. Exact. Să trecem pe partea cealaltă. Nu, am dat și de asta. Să vezi și să nu crezi. Clădire frumoasă. Pe nu m-am mai întâlnit. Altă biserică? Pare o catedrală mare, Da, sunt multe catedrale și biserici. foarte multe. Dar sunt impozante, sunt frumoase. Biserici vechi, nu reconstruite. Exact, exact. Foarte vechi. Ne continuăm drumul spre podul Carol. Printre clădiri vechi. Stai așa. Cred că văd capătul podului. Acolo în față, Exact. sub indicator avem capătul podului. Da. Deci am venit bine. Vai, cât îmi plac clădirile astea vechi.
No, pe unde o luăm? Drept în față. Tramvaie vechi, tramvaie noi. Uite tramvaiul noi, uite tramvai Skoda. Ce fain! Piața mică și fata agitată. Plin de magazine mici de suveniruri. Plin de magazine, plin de mașini, plin de oameni, totul e plin. Foarte, foarte mulți turiști. Nici ce mașină faină. Din asta am văzut mai sus. Am Da, zis mașină era veche, parcă decapotabilă, albă. care plimbă turiștii. Aha. Deci ajungem și la celebrul pod Carol. Abia aștept să-l văd. Atât de multe locuri ar mai fi de vizitat aici, îți trebuie, cred că, o săptămână să vizitezi totul. Totul este atât de atrăgător, turistic. Dar turistic, nu un turistic din ăla penibil, ci locuri vechi cu greutate, istorie, locuri impresionante. Și multe clădiri, palate, muzee, enorm de multe muzee. Uite și acolo catedrală, biserică, ceva. Da. Și aici intrarea pe pod. Deci aici intrăm din capătul dinspre cetate, intrăm pe podul Carol. Aici e o poartă masivă, frumoasă, cu un turn. Town Bridge Tower. No, acum e acum. O înghesuială, ceva extraordinar. Deci acum filmăm pe podul Carol. Este pod pietonal, vechi, cu foarte multe statui, de o parte și de alta. Cu mulți artiști stradali. Da, suveniruri și toate cele pot să cumpere aici orice. Cu turiști. În intrarea pe pod, de pe pod. Uite acolo, moră de apă. Chiar, ce fain! Hai să îi facem o poză. Că, nu, eu sunt cu pozele, mie îmi place să fac multe poze. Shani cu filmatul.
și împreună sper că facem lucruri bune. E interesant, pe podul ăsta sunt o grămadă de artiști stradali care desenează, fac caricaturi. De o parte și de alta se mai văd clădirile. Încă nu am intrat. Suntem pe pod, dar nu deasupra apei. Încă un pic și ajungem deasupra apei. Da. Cred că de acolo priveliștea în stânga și dreapta va fi mai interesantă. Nu că de aici nu ar fi, aici jos, în dreapta avem o piațetă mică. Sunt multe piațete din astea mici. Când am venit pe partea cealaltă a podului. Nu, am venit pe podul celălalt. Pe podul celălalt, de acolo din fața. Da. Și ne întoarcem pe podul Carol, podul pietonal. Sunt interesante statuile astea. De aici se deschide priveliște mai frumoasă. Hai să vedem apa. Hai să vedem podul peste care am trecut. Nu bine, podul prima dată. O grămadă de locuri de relaxare, o lume chill, super. Ni rațe pe apă. Se fac plimbări. Exact, dar am vrut să zic că se fac tururi și pe vaporaș. Uite, și avem în fața noastră un vapor care tocmai pornește. În depărtare mai este un pod, sunt multe poduri. E ca și în Budapesta. Nu știu câte poduri sunt, dar sunt mai multe. Și ne apropiem de capătul podului. Am întâlnit o grămadă de cântăreți, tarabe cu suveniruri, e plin podul de chestii de genul ăsta. În ambele capete e câte un turn vechi, masiv. Și acum o să trecem să căutăm centrul vechi. Si myslela, že se chceš dělat. Nemyslela jsem si, že voláš kvůli tomu, protože se voláme prostě jinak. Ce interesant vine apa aici. Trece pe sub clădire. Aha. Aici sunt multe brațe din astea micuțe, că e împărțită apa de tot felul de poduri, podulețe, nu poduri, plimbi de pământ, pereți, tot felul de chestii.
E o pictură frumoasă aici, sub turnul din capăt. Și avem din nou o catedrală în stânga. Muzeu în față. Cred că e Muzeul Marinarului. Dar ce te face să crezi că e Muzeul Marinarului? Că sunt mulți marinari împrejur? Da. Și aici și la intrare. Hai dreptate, chiar. Numai cum observ. Catedrala, altă clădire, tot un fel de catedrală sau ce. Și turnul podului din capătul acesta. Acum îl văd. Wow, ce fain e. Așa. Și avem un magazin Foarte interesant. foarte interesant. Dar de fapt noi aici suntem pe Golden Lane 2. Cred că unul a fost în partea de sus. Unde am coborât din cetate. Da. Și aici e plin de magazine micuțe și foarte interesante. Interesante în sensul că sunt o grămadă de brizuri. De mâncare, Traseu turistic. suveniruri, foarte multe suveniruri. No, uite-te și în magazinul ăsta. Pe mine mă umflă râsul. Eu nu cu suvenirurile. Aici în dreapta magneți. Absinthe Shop Souvenirs. Asta, da. Hai, zici că sunt tarabele de la mare. Traseu turistic. Noi acum ne îndreptăm spre ceasul astronomic. Așa, deci Golden Lane-ul continuă, dar mă disperă că e plin de magazine de cannabis. Și un miros pe străzi Și drumul e foarte bun pentru rolere. care îți zguduie creierii. Dar majoritatea străzilor turistice așa sunt. Din păcate. Ce mirosuri! E frumos, așa drumul pavat, dar nu-i practic. Suveniruri. Aici e o pereta, pe ultimul etaj, chiar ultimul raft, Regi, regine. e raftul regilor. Și celelalte două rafturi, ultimul raft e cu ceainici. Ceainăria. Wow, ce e înăuntru? No, dă încolo. Prea multe brizuri. Oh, dreapta, stânga, totul e la fel. Să ne oprim, să vedem direcția. Am oprit un pic camera să găsim indicații de orientare printre suveniruri. Avem și un pirat acolo în colț. Sweet da. Corner cu pirați. Da. Aici o galerie de picturi. Da, vorba vine.
Și ajungem într-un loc mai deschis. Aici tot drept în față trebuie să mergem. Pe aici am trecut când am mers Da, pe aici am venit cetate. când ne-am dus la cetate. Exact. Aici se lucrează intens, da, bine fac, dar e frumos îngrădit totul. Da. Și am ajuns la ceasul astronomic sau astrologic. Astronomic. La ceasul astronomic în centrul vechi. În centrul Exact, vechi. în centrul vechi. Interesant ceasul, dar mai avem de așteptat 20 de minute până o să iasă figurinele. Deja lumea și-a luat poziția. Oi, oi, oi. Clădiri frumoase, vechi și multe alei din astea înguste între clădiri. Și aici avem centrul vechi, piața. Hai, ce mare e. Hai, dar ce de lume? În clădirea aceasta este ceasul astronomic. Acesta este lateralul turnului. Da. Acolo se vede cum stă mulțimea în față. Că mai sunt 10 minute până la ora fixă. Hai să mergem un pic roată, să vedem clădirile, că sunt clădiri interesante. Și acum suntem în fața ceasului astronomic și așteptăm să iasă figurinele. Mai avem câteva secunde. Sunt curioasă pe unde ies, că eu nu-mi dau seama. Se deschid ușițele. Ce figure se învârt. Da, și figurinele de jos se mișcă. Sau e umbra? Da, umbra. Este un clopot care se mișcă sus și jos. Gata! Oh! Yeah! Și să vede ce de lume au fost aici. Aplauze! S-au mișcat figurinele! Atâta lume s-a adunat, incredibil! Gata, mai bat clopotele. 好的，走吧，走吧，走啊，跟着你走吧。 Deja se împrăște lumea. Bineînțeles. Și am pornit spre casă și tot intram dintr-un tunelaj din acesta mic în altul. Am mai trecut prin unul. Și aici o să ajungem pe o stradă pietonală. Intri în curți din astea interioare,
Așa e de interesant, atât e de frumoasă Praga Se asta. poate ocoli și clădirea, dar noi am trecut prin interiorul clădirii. Da, aici, în centrul ăsta vechi, totul e pietruit, e cu pavaj. În stânga, în dreapta, peste tot clădiri frumoase, vechi. În multe sunt hoteluri. Și din nou un muzeu, Illusion Art Museum. Foarte, foarte multe muzee. Aici e strada pietonală de care vă zicea Shani mai înainte. Aici sus pe colț e o sculptură frumoasă. Toate clădirile sunt cu decorațiuni sculptate. Aici e un magazin de dulciuri foarte interesant. Zici că ești într-o grotă și cu un trenuleț, Candy Train. Dulciuri vărsate. Muzeul de iluzii fantastice la 500 de metri în dreapta. Dar nici acolo nu ajungem de data asta, dar cu siguranță vom reveni în Praga. Nu apuci într-o zi să vizitezi tot în detaliu și să intri. Clar nu apuci într-o zi. Și să intri și să vizitezi. Sunt atât de multe atracții turistice încât îți trebuie câteva zile bune. Noi am trecut așa în mare prin câteva locuri interesante. E drept cam în grabă, dar pentru început e bine. Scopul principal al excursiei a fost Polonia. Exact, Praga e o operă, numai spre casă. da. În sens opus, dar tot operă. Da, dacă eram în Polonia, am zis hai să urcăm un pic și în Cehia. Dacă suntem aproape, Multe sculpturi pe clădiri. Bine, sunt clădiri foarte vechi. acum se mai văd clădările, dar dacă vine vara și se înverzesc pomii, după ce nu să se mai vadă. Da, chiar. Sunt multe hoteluri pe strada asta, văd că autocarele au acces. Opa, suntem în fața muzeului Genghis Khan. Și ne îndreptăm spre Spre casă. casă. Aici e un mic șantier, trec multe mașini, dar sper că ne auziți.
Mai avem un pic, trecem prin parc și am ajuns la cazare. Ne vedem mai spre seară, dacă ieșim cumva. Mai ieșim. Și acum urmează sesiunea de seară. Am ieșit să filmăm toate locurile acestea minunate și seara. Deci în față e castelul. Și acum e podul Carol. A pornit un vapor pe râu. Ce frumos se vede sus catedrala. Și acum ne îndreptăm spre zidul lui John Lennon. Suntem aici pe străduțe anguste. Mergem să căutăm zidul. Superb totul. Și mai mergem, să vedem unde ajungem. Aici văd un perete, se pare că ăsta este. Da. Să ne îndepărtăm un pic. Da, l-am găsit. Asta este peretele. Pot să-l filmez. Ce fain! Aici este și o cișmea din aia veche. Și aici este și cafeneaua John Lennon, dar la ora asta văd că este închis. Și acum ne îndreptăm spre casă. Aceasta a fost plimbarea noastră în Praga. Mergem spre cazare, ne mai vedem. Pa! Bye!